Încă un GPS pion detectat de noi, ascuns sub bancheta din spate. Îl arătăm îndată. Se vede dispozitivul. Mai greu de scos. O să-l și scoatem. Nu vedeți aici. Uitați GPS-ul. Este un GPS tracker de la Tekastar. Se găsește în comerț. Este activ. Era folosit pentru monitorizarea ilegală a unei persoane, fără acordul acesteia. Caz rezolvat.